Viorica Florea este femeia care schimbă lucrurile acolo unde ajunge. Are peste 20 de ani petrecuți în sistemul penitenciar din Republica Moldova, atât în calitate de angajat civil, cât și militar. Spune despre sine că este puternică, însă recunoaște că, atunci când vine vorba despre propria persoană, curajul a venit din altă parte. Motivația principală pentru toate reușitele personale și profesionale a fost familia, soțul și cei doi copii cărora le-a insuflat cele mai frumoase valori, omenia fiind prima dintre toate. Cum s-a întâmplat să ajungeți în sistemul ăsta de forță? Așa mi-a fost norocul. Gândul de mic s-a realizat când deja eram matură. Da, am început să activez în sistemul penitenciar. Da, n-am regretat niciodată și nici la moment nu regret că asta mi-a dat, știți, egoista de a ține atât în mâini și de a răspunde la multe întrebări însușție. Au fost multe lecții pe care le-ați văzut acolo? Da. Știți, lecții de viață, în primul rând. Într-adevăr, lecții de viață și necătând că cineva este după zidul celălalt, cum sunt oameni. Și fiecare cu istoria lui. Ce le-ați recomanda fetelor care vor să urmeze o carieră în domeniul militar? De toate aspectele care are nevoie un om. Adică de toate valorile care le are nevoie un om. Fiindcă, cum am spus, necătând că ei sunt după partea cealaltă a barierei, sunt și ei oameni, știți? Mai cumpătați, mai înțelepți. Vreau să-i spun că fără muncă nu se face nimic. Și îl călește atmosfera de acolo? Noi o să spunem chiar așa cum a fost, v-au sugerat sau ne-au sugerat candidatura dumneavoastră copiii dumneavoastră și asta cred că e cel mai important pentru o mamă. Eu cred că da, într-adevăr. Să știe că e apreciată de copii. Da, într-adevăr. În fine, știți, totdeauna a fost o luptătoare pentru ca într-o luptă, ca să cucerești ceva. Ei, să motivez că chiar toate se dă ușor. Dar dacă este tendință și dorință, mergi, da. Oricum, după noapte vine zi și așa și în viața omului. Necătând la toate greutățile, la toate povârnișurile care le are viața, dacă te motivează copiii și, într-adevăr, până la urmă, asta e împlinirea părinților, că ceea ce obținem noi într-un domeniu de activitate, de carieră, știți, facem o facultate. O facem de la minimum, ne trebuie să facem maximum, facem masterat, doctorat, ca să acumulăm teorie, ca să o putem depune în experiență. Dacă ar să fii părinte, știți, asta vine de la sine, vine fără nicio școală, fără niciun... Nu se învață. Nu se învață. Asta e... În schimb, le transmiteți copiilor valori, dragoste și asta e cel mai important, nu-i așa? Am totdeauna sfătuind cu copiii, știți... Stând tet-a-tet, totdeauna le-am spus că indiferent ce-ți deveni în viață, să fiți oameni cu suflet deschis, cu suflet mare și să fiți disponibili și la bine și la rău. Fiindcă asta te motivează. Dacă chiar te împiedici și cazi, fiecare ridicare e o motivație de a merge înainte, de a te remunera pe tine. Copiii ne dau forțe și nici nu ne imaginăm. Da, totdeauna le-am motivat una, indiferent ce statut are omul în societate? Că nu-i nimeni, nu s-a născut nimeni președinți, nu s-a născut nimeni șefi mari, nu s-a născut nimeni oameni mari, păi în ce n-a depășit? O tins, o dorit, o muncit. Au urcat în trepte? Corect, au urcat în trepte și la urmă s-au remunerat însuși pe ei. Și asta e remunerarea fiecărui om. El a făcut-o pentru sine, cariera. Dar pentru om, pentru oameni, trebuie să... Fii totdeauna deschis, indiferent de poziția ta, societate, mergând chiar și pe drum. Stând la cineva la un sfat, știți cum? El nu trebuie să simte că eu sunt acolo și tu ești aici. Ca și în educația copilului, dacă revenim trebuie să coborăm puțin, la nivelul... Da, că atunci când cobori la nivel de la tet-a-tet, de la inimă la inimă, de la om la om, de la suflet la suflet, cred că asta e fiecare, emilirea fiecărui om.